Acum, în ceea ce privește Iași, acolo lucrurile stau altfel și probabil că situația de la Iași poate fi comparată și cu situația din alte capitale de județ, Constanța, de exemplu, unde primarii și-au epuizat resursa politică. Asta spuneam în conferința de presă de la Iași, iar schimbarea primarilor pe seama legii referendumului local, care devine, care intră în practică odată cu 1 ianuarie anul viitor, să se poată face. Noi nu considerăm că primarul Gheorghe Nichita mai poate astăzi conduce municipiul Iași, capitala Moldovei. În primul rând, pentru că nu considerăm că proiectele sale au fost proiecte care să genereze emulație economică și să ofere șansă socială unui număr mare de locuitori ai municipiului care să-ți bat în sărăcie. În al doilea rând, credem că nu valorifică aturile pe care Iași, oraș, mare oraș cultural, mare oraș universitar, le are. A suprapolitizat administrația, nu-l considerăm un primar bun. După atâtea mandate câte a avut, anii petrecuți la cârma primăriei se dovedesc un eșec. Las deoparte faptul că este înconjurat de o echipă de viceprimari și de consilieri PSD, care de asemenea nu înțeleg care sunt așteptările moldovenilor de la municipiul Iași. Iași, din păcate, pe seama mandatelor lui Gheorghe Nichita, nu mai intru în toate detaliile, nu mai intru în toate scandalurile în centrul cărora se află primarul Nichita, nu mai vorbesc nici despre tei tăiați. Las deoparte lucrurile acestea și vă spun atât. Orașul a devenit mai gri, orașul este săpat de sus până jos, fără ca acest lucru să însemne un efort edilitar pe care să-l admiți și în sunt stadiul de șantier. Acolo. Da, proiecte europene care se mișcă greu și care ajung la rezultate absolut caragioase. Dar absolut de ce hilare. Nu vreți să lăsați la latitudinea alegătorilor? Mai este un an și jumătate până la alegeri. De ce nu îi lăsați pe alegători să decidă în 2016 dacă îl mai vor sau nu? De ce grăbiți? Foarte simplu, pentru că nu considerăm că o boală nu trebuie vindecată. Nu aștepți să ajungi pe patul de spital. Deci sugerați că imediat după intrarea în vigoare a legii veți iniția un proces de organizare a unor alegeri anticipate. La nivelul municipiului Iași. Și Constanța? Că ați pomenit și de Constanța? Am pomenit de Constanța pentru a vă aduce în fața unei situații similare. Ce vor face colegii noștri de la Constanța? Nu știm încă. Dar intenția noastră de a genera referendum local la nivelul municipiului Iași este cunoscută și susținută la nivel central. Acum, eu cred că este un lucru și politic ușor de înțeles. Pentru că municipiul Iași și județul au devenit din nou, au revenit dreptei în urma alegerilor din 16 noiembrie. Ceea ce, pe de-o parte, arată că nu există zone alocate exclusiv culorii roșii și, în al doilea rând, reprezintă o speranță. Sunt oamenii care au ieșit în stradă și l-au susținut pe Klaus Iohannis, gândindu-se și la soarta pe care o au ei în teritoriul orașului pe care locuiesc. Dar nu e o acțiune cu două tăișuri, pentru că s-ar putea să fie oameni care cred că exact asta vreți să faceți. Vă grăbiți să preluați puterea la nivelul orașului Iași. Da. Nu, noi credem că avem o resursă umană mult mai calificată decât cea pe care astăzi o are PSD-ul la conducerea municipiului Iași. În al doilea rând, chiar credem că proiectele pe care le putem noi imagina sunt mai bune, mai ușor, mai fezabile, mai lesne de pus în practică decât această lungă bâlbâială administrativă pe care astăzi primăria ne-o servește de ani și ani de zile. Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine.